spune-ne cum te-ai simțit în seara aceasta la Alba Iulia. Foarte emoționată, este orașul meu natal. Emoțiile au fost duble, pentru că mă cunoaște foarte multă lume și multă lume nu știe ce fac eu. Au descoperit în seara asta. Exact. Foarte bine. Spune-ne cum ți s-a părut organizarea Feric, cum a fost locul ăsta, cum te-ai simțit pe scenă? Va rămâne istorie, după părerea mea. Bine, Alba Iulia este un oraș istoric, iar dacă se creează o tradiție prin Feric, va fi un lucru benefic de ambele părți, și pentru Alba Iulia și pentru Feric.